Dimineața. Dimineața să trăiți. Prietena, încercăm să implementăm sistemul ca să ne obișnuim cel puțin cu el, pentru că cei care au instalat în concediu, atunci să termină la prima și mai începem cu o șmine de colegi. Domnul Gileanu? Domnul Gileanu? Vine colegul ăsta acum? N-am știut, și-am văzut că văd pe băiat, dar n-am știut că s-au ocupat. La final, semnat acolo pe comisie, dacă sunteți. Și prezența. Și prezența. Îl cunosc pe băiat, dar n-am știut că e colegul nostru. Asta am spus. Dacă nu ești atent, e prima dată când îl văd, e prima dată când îl văd în anturajul de gen. Că îl cunosc. Aici? În ședința? Prima dată. Nu da, n-am nimic, Să și eu vă simt. Așa că și tot din era o cosa pe 30 și acum mai Și transcriere. Doamna Elga, ne auzea când? Ne auzi, doamna Elga? Să rămână. Nu, discuție. Cine nu a semnat acolo? Cine nu e? Domnul Lia. Domnul Lia. Da? Semnați și din astra avizele, vă rog. Ca să avem... Dați-mi și lui. Da, principiul, da. Bună dimineața, deschidem ședința de astăzi și de faptul că pentru luna august va trebui să alegem un președinte de ședință, o să fac eu prezența și o să supun la vot ordinea de zi de astăzi. Domnul Blăgoi, Prezent. domnul Bria Gheorghiță, Prezent. domnul Cristia Romeu, Prezent. domnul Hasegan Viorel. E că așteaptă să-l sunați. Păi nu, că i s-a trimis cont. I s-a trimis pe mail contul cu toate adresele Hai de probleme tehnice. de conectare. Dacă tot trecem la prima... Doamna Iuga Elena. Prezent. E online. Domnul Măniță Cristian Costin. Domnul Oana Adrian. Domnul Popa Ștepăniță Nicolae. Prezent. Domnul Tătogan Florin Adrian. Domnul Spercu Ionut Silviu. Domnul Stănculescu. Prezent. Doamna Tănase Cristina. Doamna Neagu Cristina Ștefan. Nu știu, sunt pe cum să-l sunăm. Sunați-l, da. Informațiile normal, să sunați, vedeți, de ce? Dacă domnul Hasegan a primit ăsta, l-am oprit și puteam vorba cu... Tu, să continui vostru, da. Să o aveți, sau doar aici? Doar aici.
Ele zic și eu. Da, nu ne răspunde. Dacă chiar o să vină între timp, atunci să. Bine? Da, primit. Da, pe eu am trimis la toată lumea, o și sunat, i s-a dat și mesaj pe telefon, data ședinței, deci eu. L-am sunat și eu personal acum în timpul ședinței. O să supun la vot conform dispoziției 126 din 2208, ordinea de zi de astăzi. Cine este pentru? Pentru. Unanimitate. Și trecem la primul punct al ordinii de zi, și anume proiect de hotărâre numărul 35 din 2208 privind alegerea președintelui de ședință pentru ședințele Consiliului Local al Comunei 1 decembrie, județul Ilfov, în perioada august-octombrie 2025. Și vă ajuta să faceți propuneri. Eu propun pe domnul Romeo. Ai trimis alte propuneri? Pe domnul Petri. Deci domnul Măriță, domnul Măriță. Mai sunt și alte propuneri? Ok, supunem la vot cine este pentru domnul Romeo. Avem 3, 6, 7 voturi. Pentru domnul Bia, 4 voturi. Și doamna Iuca, da, 5 voturi. Am votat pe noi? Da, au votat în online. Da, sunteți acolo și nu puteți vedea. Ați putea Nu să e problemă, veniți domnul secretar. domnul. Aud, dacă nu văd, aud. Nu trebuie neapărat să văd. Ok, deci președinte pentru ședința de astăzi și îl invit aici lângă mine e domnul Romeo. Da, mulțumesc. Bună dimineața! Aici Da, vă mulțumesc pentru Este acolo mie sau a intrat și domnul Hatigan? Da, ia vedeți că e un iPhone coleg. Da, mai intră. Da. Nu mai pe iPhone. Bună dimineața, domnul Hațigan, ne V-am auziți? salutat, bună dimineața, dar nu se aude. Da, nu se aude. Da, mulțumim că ați intrat. Vă trec prezent. Sunteți de acord cu ordinea de zi de azi și Da, cum să nu. v-aș ruga și pentru votul președintelui de ședință. A fost propus domnul Romeo, domnul Bria. Cui acordați votul? Păi n-ați votat? S-a votat deja, da, dar vreau să vă consemnez și Păi pe și dumneavoastră. cine a ieșit? Păi ca să știu și eu cine a ieșit. A ieșit domnul Romeo. Să fie sănătos. Ok, vă trec cu vot pentru la domnul Romeo sau la domnul Bria? La Bria. Ok. Tot, nu s-a schimbat. Nu-i problemă. Avem 7 voturi cu 6. Eu m-aș bucura, sincer, să ajungem cu toții să fim președinți. În care am fost mulți. Asta e alegerea colegilor. Eu de-aia îi mulțumesc de încredere și voi încerca să pledez și să țin ședințele așa bine. Ar fi bine să veniți lângă mine, că nu vă vede camera deloc, să știți. Păi, de sunteți veniți. Eu v-am invitat. Ați spus Nu-i mai. Nu vreau. Vă vedeți să Stau în stânga firmanului.
Trecem la următorul. Da, aș vrea să mă întorc un pic la proiect de hotărâre în legătură cu procesul verbal. Am făcut niște Trecem la procesul verbal. Trecem la următorul punct. Pe ordinea de zi și anume proiectul de hotărâre Numărul 36 din 22/8/2025 privind aprobarea procesului verbal de ședință ordinară a Consiliului Local al Comunei de Decembrie din data 25/7/2025. În urma discuțiilor și am apucat să mă uit pe procesul verbal, s-au făcut niște solicitări în proces. Este domnul primar prezent aici, dacă... Tocmai de-aia discutăm cu toții. În legătură cu stadionul, s-am solicitat procesul verbal. Eu mi-am notat da, de predare între când a făcut predarea primire între club și UAT decembrie. Era scris în contract ca în termen de 30 de zile revenea ca obligație să facă acest proces verbal de predare primire. Cui e regânul acesta? Domnul primar, mă repet. În contract, punea clar, când s-a făcut contract între club și UAT în decembrie, trebuia făcut un proces de predare primire, în termen de 30 de zile, de la semnare. Nu sunt în eroare. Păi, vă spun eu că sunteți în eroare. Deci Nu nu sunt în sunt eroare. am spus că domnul Mihai Paul a dat demisia. E o altă etapă, atât. E o altă etapă că și-a dat demisia, dar de când a luat el, Am a gestionat. semnat un contract pe 5 ani de zile. Domnul secretar, aduceți-ne hârtiile, că trebuie Vă spun mai bine. Nu eu fac. Baza sportivă este în administrarea întreprinderilor. Da, v-ați spus. Clubul sportiv o folosește cu titlu gratuit. Ok? Bun. Ce proces verbal să-ți predea ție cine? Îi pare? Păi nu mie, nu Păi mie, are domnul primar. nici mie n-are de ce să-mi predea. Păi Bun, bun, atunci de de ce? ce? Interprezi, Dar de ce? interprezi tu păzești, interprezi tu... Îmi pare rău că La nu administrare, domnul secretar. Aduceți-ne hârtiile că să fie. Nu și acolo citit. Eu am citit și în ședința de data. Haideți să vă spun ceva. Suntem la faza în care aprobăm un proces verbal. V-am mai spus și tot timpul când aprobăm procesul verbal, dacă sunteți de acord cu ce s-a scris în procesul verbal. Restul discuțiilor, haideți să le avem la diverse. Asta nu face obiectul. Domnul secretar. Deci nu mă sunteți de acord cu ce s-a consemnat în procesul Păi eu verbal? sunt de acord, dar să primesc ceea ce am cerut. La diverse, puteți discuta ce Proces verbal nu există, că nu s-a predat nimic nimănui. Repet, baza sportivă este administrată de Interpres. Ok? Conform hotărârii de Consiliul Local. Te rog frumos să ne pui la dispoziție hotărârea de Consiliul Local prin care s-a predat Interpresului. Mai departe nu s-a predat nimănui și nici nu o să se predea niciodată nimănui, ca să înțelegeți treaba În asta. documente care le-am luat dispoziție, Documente, v-am citit, aia este- domnul primar, v-am citit clar. Folosință cu titlu gratuit nu înseamnă bun, să predai există. ceva cuiva pentru că ăla nu are niciun angajat, nu are niciun fel de... Dar nu trebuie Treaba să vă acolo. explicații. Păi eu nu mă gândesc, dar văd că vorbim Păi niște nu. lucruri care... În ședința anterioară, v-ați zis că așa ați plecat. Păi eu așa o să fac și acum dacă mai zic cu aberații din Dar astea, nu nu să verați, înțeleg. păi lămuriți-mă. Păi ai Eu anulat v-am tu solicitat. cumva administrarea bazei sportive de către Interpres și eu nu știu? Nu, dar a ajuns, Păi asta spun că a nu. ajuns o discuție destul de... Nu a ajuns nicio Erai. discuție, decât la Da. tine a ajuns Nu la discuția. mine. Asta eu spun că noi toți de aici am predat administrarea Interpresului. Bun, atunci ne puteți spune, cum am discutat în ședință, ce salariat avem acolo, din partea primăriei? Interpresul are salariați acolo pentru că administrează baza sportivă. Tocmai. Interpretul am solicitat și mi s-a dat. Eu vreau aceste hârtii. Să dea și nouă hotărâre. Păi ați aprobat-o cu mână. Dintre dumneavoastră, dacă aveți o nelămurire din punctul ăsta de vedere, și am discutat Ne aducem aminte de că facem mișto unitate. Nu e mișto. Păi pe bune Dar nu e acum. mișto, dacă Am aveți predat explicații. tot domeniul. Dacă public și dumneavoastră privat. ne explicați, Păi noi aia am înțelegem. explicat, dar noi cum să ai venit? Atunci vin tu cu o hotărâre care a fost dată ulterior și a fost anulată administrarea asta. Ce dracu nu facem nimic? Nu nebunii. Eu asta am solicitat, ca să fiu lămurit. Te rog, Mihai domnul Paul, care a secretar. fost președinte, da? Domnul Paul
nu are nicio treabă cu administrarea, n-a avut niciodată nicio treabă cu administrarea, Dați-mi voie să- da? A folosit cu titlu gratuit conform acelei hotărâri baza sportivă. Ok? Mă refer, Nu a administrat. dați-mi voie să duc întrebarea până la capăt, ca să Domnul puteți președinte, răspunde. 2 secunde. Vă rog. Domnul Mihai Paul este angajat Nu are ca și nicio legătură. administrator Nu la are clubul nicio sportiv. legătură. Nu are nicio. Cum nu La, are? la ce club? La clubul sportiv. Nu este la clubul. Dar unde este Clubul angajat? sportiv nu are niciun Dar unde angajat. este angajat ca și administrator domnul Mihai Paul? La primărie este Da. administrator bază sportivă, nu club Bun, sportiv. la Ce baza club sportiv? sportivă, Care? domnul Mihai Paul este angajat Așa, administrator, da, da? da. Ok. Dumnealui și-a dat această Demisia de la care- președinte. de care spune, da, de Deci care din- spuneți dumneavoastră, ulterior, după ce noi l-am... Ulterior după ce. Păi după ce s-a dat Nu, hotărârea nu e Consiliului adevărat. Local, El și-a dat demisia cu 2-3 luni înainte. domnul primar, Eu am- nu suntem Păi, idioți și Nu nu suntem- ne dați de Păi idioți. nici eu Vă nu spun frumos. că sunteți idioți. dar Eu vreau să vă explic în felul următor. Domnul Mihai Paul și-a dat demisia în urma hotărârii Consiliului Local, Niciodată. din care Niciodată, dar v-am și anunțat. că ați făcut-o dumneavoastră Am făcut-o. cu alte luni în urmă cu el, Aoleu. un acord, este strict problema dumneavoastră. Omul și-a dat Atâta demisia. timp cât domnul Mihai Paul este administrator la această bază sportivă, are, da, niște explicații. Pe ce bani s-au încasat la acel teren de fotbal? Când se închiriau terenurile de fotbal, se închiria terenul de fotbal, s-a încasat Doamna s-a Tănase, cheltuit. Doamna Tănase, Închirierea bazei sportive se face în felul următor. Te duci la caserie și plătești conform hotărârile de Consiliu pe care tot noi am dat-o și te duci la caserie, achizi la caserie și folosi baza sportivă de câți bani ai. ok, bun. Doamna Tănase, ca să putem merge mai departe, ascultați, putem merge mai departe cu ordinea de zi care o avem de prezentat și restul sunteți de acord să discutăm la diverse? Să ne lămurim? Să ne lămuriți? Văd că nu ne Da, lămurim. Păi, dacă tu încerci un proces verbal, asta Deci, nu va exista niciodată, nu domnul mai primar. cere. Pentru Deci, că ascultați-mă. interpretul este administratorul bazei. Haideți să Nu se mergem face cu niciun ședința contract mai între departe. nimeni și nimeni. Și la Pentru că diverse, clubul mă sportiv ascultați? nu are buget să întrețină, mă, frate, nici să ascultați? plătească oamenii, nici să întrețină baza sportivă. Suntem nebuni? Nu suntem nebuni, suntem sănătoși. Păi, Dar tocmai. trebuie să ne lămurim într-un dialog civilizat și să ne lămurim. Într-un dialog civilizat. Bun, mergem mai departe. Rămâneți. Ce Păi nu. dacă Vreau să mă dau lămuriți hotărârea la de diverse. Consiliul Local prin La care diverse, da? am dat către interpret administrarea bazei sportive. Păi tocmai da. Am discutat. Am votat-o și tu ai votat-o. Păi n-am decât să fim împotrivă. Păi nu Ce ai ascultăm votat, împotrivă? nu ți-o aduce aminte asta. Bun, Deci rămâne să discutăm la diverse, să ne lămuriți. te rog. Da, mulțumesc. Bun. Atunci să pun la vot proiectul de hotărâre numărul 36 privind aprobarea procesului verbal. Cine este pentru? Domnul Hațegan, Sunt pentru. deci avem un Abținere împotriva, unanimitate. Mergem mai departe cu proiectul de hotărâre numărul 37 din 22/8/2025 privind aprobarea modificării și actualizării anexelor 2 și 3 la HL numărul 33 din 22/5/2024 pentru proiectul Soluții sustenabile pentru îmbunătățirea serviciilor publice de bază. Măsura 6.2, dezvoltarea infrastructurii de servicii locale destinate populației rurale. Măsura propusă de cadrul strategiei infrastructurii de servicii locale destinate populației rurale. Bun. Ce ne puteți spune despre asta, domnul primar? Dacă aveți ceva. După cum știți, l-am aprobat mai de mult. E vorba de un proiect foarte nou. Acum, la achiziție, la o parte din achiziție, s-a mărit TVA-ul la 21%. Și noi facem această actualizare a TVA-ului să putem să transmitem documentele mai departe către AFIR. Asta e motivul pentru care... Asta e solicitarea AFIR-ului. Să le punem la dispoziție în cooperare de Consiliul Local cu modificarea TVA-ului la 21% conform legii. Și o să vă mai rog eu ca la diverse, în timp ce mai discutați la diverse, să mă retrag să vin repede la domnul președinte, să o și comunicăm la AFIR, că trebuie să ne dea avizul pe ea imediat.
ce să mă retrag un pic să fac Da. hotărârile repede ca să le desemnăm. Nu este problema, le semnăm În termen, Da. astăzi. înainte de a vota să avem unele lămuriri. Ca și ceilalți colegi, dacă au vreo nelămurire în privința acestui proiect, dacă există întrebări, domnul Ian. Despre ce e vorba? E vorba despre proiectul cu generatoarele de la școli și cu Păi acum vorbim strict de generator și de tocător. Da, asta e un proiect. Eu am o singură întrebare legată de tocător. În proiect am observat că acest tocător este achiziționat doar pentru cele 3 instituții. Cele 2 școli, așa scrie în proiect. Cele 2 școli și after school. Nu este pentru toată localitatea? Pentru toată localitatea, că e și mobilă. Tocătorul la primul. Eu am înțeles, dar el se achiziționează strict pentru cele 3 instituții. Nu strict. Domnul primar, așa scrie acolo. Strict. Eu Cele cred că așa am citit instituțiile, ceea ce ați da, redactat instituțiile, dumneavoastră, ca și inițiator. Este pentru Ăla e vorba despre proiectul care nu e scris de inițiator, da? Când s-a scris acest proiect, s-a propus achiziția generatoarelor pentru școli. Școlile sunt ale De noastre. acord, de Ale acord. noastre. E mult mai ușor așa ca să primim finanțare de la FIR. Deci e în regulă, să-l folosim în toată comuna. Nu Da. spune E o nimeni că condiție. nu e în regulă, Doamne ferește, sau că am fi împotriva Dar nu am spus că suntem achiziționării. împotriva domnul Hațegan. Tocmai de asta, deci, pe mine m-ar interesa ca acest utilaj tocătoarea de crengi să fie pentru toată localitatea. Da, doamna Cristina, e pentru toată localitatea. Doar că în proiect scrie aprobat că va fi achiziționat pentru cele 3 instituții, cele 2 școli Deci și dacă ne after uităm school. La asta mă refer. scopul principal, Asta contează. Nu, ar fi care e folosința lui, acum, final. Probabil că a fost pentru proiect, probabil că... Deci noi Dar final nu vom... nu, să fiu lămurită, doar atât. Ideea este următoarea, că noi nu vom putea amplasa niciodată în curtea școlii sau a unei grădinițe acel tocător. Din raționamente de zgomot, de praf și de așa mai departe. În schimb, vom lua de acolo vegetația de la școli, de la grădinițe, de unde este vegetație și o să ducem pe o platformă care o construim în viitor. Lucrăm la proiectul ăsta și o să construim o platformă unde o să ajungă toată vegetația. Nu o să mai lăsăm pe nimeni să arunce pe domeniul public, o să, cine vrea să-și aducă vegetația și o duce la platformă, intră la tocător, acolo băgăm și ce toaletăm noi după domeniul public, toate rezidurile pe care le luăm de pe domeniul. Le ducem acolo pentru tocarea. Deci asta e... într-adevăr, Noi suntem operatori. aici la 4:2 eu mi-am notat scopul principal al tocătorului de crengi este de a gestiona eficient deșeurile vegetate rezultate din activitățile de curățare a spațiului verde din jurul celor 3 imobile. Ăla este... Deci din jurul celor 3 imobile. În jurul celor 3 imobile suntem și noi localitatea. Da. Secundar, Da. De secundar putem să facem ce vrem noi. Noi suntem o Da? vecinătate cu străzile care duc la... Da. Haideți să... Nu neapărat. Știți cum e? Dacă vreți, nu mai ducăm decât ce trebuie de la școală. Domnul primar, haideți să terminăm cu mișto ăsta. Păi Cred că nu ar trebui să vorbim serios. Cum să folosim? Cred că în viitorul apropiat vom avea o platformă specială pentru această Asta tocătoare, da? este visul meu, să facem treaba asta și cred că și al vostru, pentru că și voi v-ați săturat să faceți slalom pe străzi printre vegetația scoasă. Chiar acum zilele astea, cred că... ar fi bine și pentru materiale de construcție, adică cumva platforma aia... Platforma o să fie mai... Nu, Eu m-am Deci haideți să... strig la tocătorul ăsta care va fi dus la platforma respectivă, unde noi vom colecta, că noi suntem cei mai mari producători de vegetație, nu populația, ca să ne înțelegem de la început. Deci noi, din toalătările noastre, rezultă cea mai mare cantitate. Cred că mai mult e la populație decât la noi. Mult mai mult, dacă ar fi să facem o analiză. Și dacă... Cred că nu e adevărat. Tot la... Părerile e bine să fie împărțite sau... Na, pentru asta se Mă rog, nu contează. Ideea e că acolo pe platforma aia o să direcționăm și deșeurile care nu pot fi tocate. Normal, populația să-și aducă acolo cauciuc, ce nu mai ridică câteva de salubritate. Că în perioada următoare, și acum dacă tot facem o paranteză vis-a-vis de deșeuri și de astea,
Vă rog să vă gândiți foarte serios și să duceți la un sfârșit ce ați început. Consider că trebuie să Vă rog împreună. frumos Dar să mai duceți, eu împreună eu pot decât așa, să fiu alături de voi. Dar eu nu pot să fiu inițiator. Nu mai pot să fiu La ce vă inițiator. referiți când spuneți să ducem la un sfârșit? Fiți mai Da, inițiativa pe care ați adus-o cu gunoi. Pentru că, nu mai râdeți, că nu e glumă. Dar nu râdem la doctrină. Mi se pare că râdem, mi se pare că se distrează cineva pe aici. Nu e glumă. O să se întrerupă prestația, nu o să mai vină să ne zicem nici dracu cu noi. Păi, bun, domnul primar. Hai să fim realiști. Dar datoria veche, Suntem realiști, dar de ce? Romi, Uitați-vă și voi în datoria stânga. veche care o aveam către Prosal s-a achitat? Ce anume? Datoria de 3 miliarde. Eu până nu datoria faceți de- hotărârea, eu nu mai achit niciun leu, ca să știți de la mine, pentru că Acea suntem datorie cam în are afară. Nu, nicio noi legătură suntem cu are, prețul, dar domnul primar. datorie. Nu, Nu, domnul are, e o primar, ne ducem datorie. și venim în discuții Nu care are trebuie legătură. purtate la divers. Prețul stabilit de la momentul hotărârii, nu retroactiv. Nu vorbim de retroactivitate. Da? Deci voi nu stabiliți prețul de la propunere. Eu vă rog doar să faceți în așa fel încât să duceți la bun sfârșit de mersul. Domnul Păi nu, primar, mergem Nu cu mă aduce interesează pe mine și vă rog, domnul primar, domnul primar, mă înțeleg. Alo, domnul, și ne puneți și ne obligați să facem ceva ceea ce Nu nu vă trebuie. oblig, atunci nu faceți, nu Deci, faceți, voi ați domnul primar, refuzat. vă rog frumos, eu suspend ședința până discutăm ce trebuie. Acum, în momentul ăsta, domnul președinte. discutăm la diverse, doamna Tănase. Asta e o altă, domn primar, ce vrea să discute cum vrea. Noi discutăm acum de tocători, de generator. Cu noi ajungem și la gunoi. Deci vă rog frumos. Deci vă rog frumos. Da? Păi nu, dumneavoastră l-ați deschis. Dumneavoastră l-ați deschis, asta facem la diverse. Imediat ajungem. Eu am o nelămurire de punctul ăsta de vedere al generatoarelor și ce este aici. Nu văd în proiect ce putere și ce pe 2025. Celelalte 2023 e clar. S-a umblat doar pe anexe, domnul președinte, pe anexa 2 și 3. Domnul secretar, Adică s-a umblat pe domnul secretar, toate. eu vorbesc cu domnul primar, inițiatorul cu Păi am dumneavoastră. mai spus că Păi nu. nu se modifică decât TVA-ul de la Domnul primar, generator. eu am avut curiozitatea. Ok. Eu am avut curiozitatea și m-am Dacă uitat. ai curiozitatea, ai și înțelepciune. Păi nu, dar explicațiile dumneavoastră ca să înțelegem. Asta se modifică, TVA-ul atât. În rest rămâne hotărârea care În prima etapă din 2023 scrie clar, grupele de origini, cu ce putere, cu toate alea. Sunt aceleași unități. Verificat. Te-ai uitat? Domnul, Rămâne doar v-ați TVA. uitat? V-ați uitat? Am uitat. Bun, hai să vă explic atunci. La puterea lor, am uitat. Și sunt identice? TVA-ul atât, doar TVA-ul se modifică. Domnul primar, Vedeți? dacă vă uitați în documente, cum spune domnul Brian, pe prima material v-a citat, în 2023 avem grupe electrogeni, unul cu de 20 kW și maxim 30. Bun, trecem în 2024, următorul. Avem un grup electrogen care se mărește, două de fapt, de la 50 de pe putere la 80. Rămâne de 40-50, 50-80, care este? Vă ascult. Deci, că nu ne-a solicitat actualizarea TVA-ului. Doar de TVA vorbiți? Da. Păi bun, și celelalte de ce sunt diferite? În proiectele, dacă vă uitați bine în documentație, în 2023 sunt generatoare de putere diferite în comparație cu cele în 2024. Care sunt de bază? Cele sunt prise în 2023 sau cele sunt în 2024? Nu ți-a gestionat. Achiziția a fost făcută, dacă ai înțeles. N-ai înțeles nimic. Păi n-am înțeles că nu am Se documentație. actualizează doar TVA-ul. Da. Și nu mai revenim, nu mergem de acum încolo. De-aia a spus domnul secretar că rămânem la diverse, ca într-un că hotărârea să putem să o transmitem pentru Nu mi-a că spus domnul astăzi. secretar. Păi spun eu că e normal să purtăm discuții la diverse cu tot ce trebuie, să le lămurim. Da, Astea domnul sunt secretar a zis că la diverse o să se retragă, să redacteze hotărârea să vrem să o semnăm, pentru că o să transmitem Acolo s-a Deci, Bun, din și solicitarea a fost a firului legată de actualizarea bugetului, datorită creșterii TVA de la 19. Eu vin și mă uit, vă deschidem documentele și ne uităm și spune clar. Sunt verificate de AFIR documentele și dacă ar fi fost o incompetență, Colegii, dintre dumneavoastră, dacă vis-a-vis de acest proiect mai aveți o întrebare, vreo nelămurire, vă rog. Am înțeles puțin mai devreme că deja achiziția a fost făcută, am putea să vedem și caracteristici. Asta am întrebat eu. Asta am întrebat acum.
Caracteristicile sunt cele care au fost înaintate afirului, repet. Deci noi nu facem achiziția fără să înaintăm afirului. Acolo sunt aprobate și caracteristici, și puteri, și valori, și tot. Presupun, domnul secretar, presupun că aveți mail-ul trimis către AFIR sau un document, dar puteți să ne dați și nouă un print, vă rog. Deci toate documentele, fiecare, începând de la hotărârea 73 și următoarea, au trecut pe la dumneavoastră inclusiv caracteristicile. Noi nu umblăm pe caracteristici la data asta. Exact ce vă spunea domnul președinte, că avem două tipuri de caracteristici. Am putea avea Păi, care de bază? achiziții. Păi o să întrebăm AFIR-ul care e Păi, finalul AFIR-ul achiziției. nu știe ce AFIR-ul achiziție a verifică făcut. documentele. Nu noi le verificăm. Noi facem ceea ce ne Și spun ei achiziția ca să cine o finalizăm face? pe Achiziția cine? achiziția o facem noi. Păi, am înțeles că a fost făcută deja. Da, o să vi se pună la dispoziție. Eu personal nu le am. O să vorbim cu cel care a făcut achiziția să vă dea caracteristicile. Eu nu le am decât din hotărâri. Celelalte, pe ceilalți doi, ca să spun așa, 2 ani, 2023, avem caracteristicile și pe 2023 și pe 2024. Astea care sunt acum de faceți achiziția, nu le avem. S-a făcut așa. AFIR-ul Nu avem, eu n-am plătit, poate dumneavoastră aveți. Păi AFIR-ul ca unitate care implementează proiectul, da, aprobă și caracteristicile. Noi le-am aprobat în două hotărâri consecutive. Eu nu vă pot pune la discuție decât hotărârile cu caracteristicile. Dar care nu le-am le-am aprobat. Domnul primar nu mai are să ne spună nimic, am bun. Domnul, Domnul Brian, aveți vreo întrebare? La proiectul ăsta e vorba de actualizare de TVA. Doar de TVA. Da. Nu aș citi toată documentația, e clar. Bun. Deci, mai are cineva vreo lămurire? Vreo nelămurire? lămuririle oricum nu se dau. Atunci, ce facem? Caracteristicile nu s-au modificat începând de la prima hotărâre. Au fost modificări, s-a dat hotărârea inițială, a fost modificată într-adevăr și la caracteristici în a doua hotărâre, iar în asta a treia umblăm decât pe buget. Deci să înțelegem, domnul secretar, Da, exact. domnul secretar. Ultima Pe a doua, A doua hotărâre care Urmează întrebarea. La cine s-a mai pus la ne este dispoziție? greu să ne Și spună domnul primar care este inițiator acest lucru. Dumneavoastră, ca și secretar, aveți niște atitudini. Domnul primar putea să ne dea această... Caracteristică. Bun. eu le-am lucrat și mi se prea normal să vă spun ce am înțeles eu din ce Dar am fi să ne luăm în serios fiecare inițiator, noi consilierii aprobăm sau nu aprobăm, să nu ne mai Să știți că am stat și am colaborat cu înjosim în stilul ăsta, că nu suntem Ce să corecți înțelegem? până la urmă. Dacă vrei să-mi demonstrezi ceva, da, eu am ceea ce îmi spui. Păi bun, hai să ne uităm. E 2023. Ia uite de bine. Hai dacă vrei să purtăm discuție. Mai departe, te rog frumos. În 2020. Tu mi-arăți ce e în 2023. Arată-mi ce e și în 2024, te rog frumos, dacă te uită, că tocmai te uită. Păi uite-te, te rog frumos. Păi să spun eu, uite, avem documentele. Este pe mail, am primit. Pe 2023 avem într-adevăr caracteristici. Pe 2024 avem caracteristici. Sunt diferite. s-au modificat. Sunt diferite care. Da? Pe 2025 acum, care sunt caracteristici? Că frumos cum e. Și de ce nu se vede în 2018? Bun. Deci asta am important decât TVA-ul. Bun. Deci mai avem vreo altă... Florin, eu le-am aici. Florin, eu le-am aici, tot acum le văd. De ce aia 500 e hotărârea? Ce vrei să-mi spui? Deci nu se Da, le avem. se modifică ultima hotărâre. E diferență între 2023 și 2024, sunt aceleași. Te-ai uitat? Ca și putere de generator, Florin se referă. Nu mai spun, dacă tu ai ultima hotărâre și mai ce spui? Am ultima hotărâre. Ți-a cerut cineva să modifici puterea? Ți-a cerut cineva să modifici puterea? Păi ce ai chestia? Ți-a cerut acum cineva să modifici anexa cu TVA-ul? Domnul primar, și dacă dumneavoastră ați făcut achiziția, noi cu primăria, de ce nu ne puneți săgele documente să le vedem și noi? Citește în hotărârea din 2024 atunci dacă... Păi nu înțelegem. Nu bine. Nu vreți dumneavoastră să ne lămuriți. Deci supun la vot. Cine este pentru? Sunt pentru și eu. Deci avem unanimitate. Abținere împotriva? Unanimitate. Cu acordul dumneavoastră o să mă retrag 5 minute să fac repede hotărârea ca să putem trimite la AFIR.
discutați la diverse și Avem ceva la diverse? Continuăm discuția cu gunoiul, cu ce avem. Acum, doamna Tănase, ce vreați să aflați de la domnul? Domnul Ioan, Nu mai am întrebat de domnul primar pleacă, așa că... Păi că se întoarce, domnul. Televizorul sigur. La revedere. Domnul Brian, vă interesează? Sunt lămurit eu. De ce ești lămurit? De tot ce am... Păi probabil că așa vei continua acum. Le discutăm la diverse, dar așa e normal. Tu mai vezi pe domnul primar înapoi? Dacă nu mai vedem înapoi, mai asta este bătaie. Dar noi putem continua discuția, adică fără nicio problemă, dacă nu e domnul primar. Și nu-l interesează problemele care le avem de discutat. Păi haideți să lămurim un pic. Imediat mergem mai departe, le luăm. Luăm o pauză. Haideți să luăm o pauză. Exact. Mulțumesc. Asta vreau să spun. Deci l-am rugat pe domnul secretar să meargă să discute cu domnul primar, să vină în continuare la ședință. Care e răspunsul domnului secretar? Sper că are niște probleme acum legate de AFIR, tot pe proiectul ăsta. Deja vă rog să consemnați și am înțeles. Pentru că trebuie să dăm la ședință și acolo să nu fie da, e părere pe înainte, înțelegem. Ați menționat niște lucruri și acum le verifică și cu lui. Vă rugăm frumos, domnul secretar, să consemnați că noi, consilierii rămași aici, l-am rugat pe domnul primar să revină în ședință pentru diverse și dumnealui a refuzat. Nu contează, vreau să fie în procesul verbal. Păi asta nu se va fi în procesul verbal. Bun. Eu nu stau acum, îmi dau cuvântul. Ce vrei să știi? Păi dar nu prea mai am cine să mai urmăresc așa. Păi de ce? Eu aveam o discuție cu el, nu era o discuție. Eu aveam o discuție cu el, aveam o discuție pe tema asta. Deci nu mai rămâi să te leg? Vor fi... Rămân dacă vrei cum... Nu dacă vreau, dacă vrei purtăm discuția și să adresezi o întrebare, cum ai spus, e posibilitate. Sau vreo nelămurire care... Era doar un dialog, ceva pe lângă și... Discuțiile despre deșeuri vor să fie anumite persoane chiar pe platforma doar să le anunce. Și eu am spus așa, chiar dacă o să fie, dar trebuie și ea de bună credință, o să aibă posibilitatea să văd. Pentru că eu de exemplu de bună credință. Dar nu am ce să fac curte, dar nu am posibilitatea de postat, n-am unde că nu fac asta. Noi nu trebuie să fim... Noi nu trebuie să fim pesimiști, trebuie să fim optimiști și atunci, în momentul când crezi... Dar noi am avut un proiect de hotărâre prin care am achiziționat o altă mașină. Da? Și buldozator am achiziționat și mai mult. Deci atâta timp când noi am achiziționat acea mașină, care nu o vedem deocamdată, pe raza localității, cu acea mașină noi putem să putem face colectarea acestor deșeuri, da? Cu șasiul ăla de 3 km, cum era trecut în proiectul. Ne întoarcem la ce v-am spus. Deci noi am aprobat niște proiecte care nu s-au pus în aplicare niciodată. Cum este șasiul, mașina, da, de cărat Dorina are cunoștință că știe că... Cum am achiziționat buldo, dar unul a luat foc pe canal. Nimeni nu dă nicio explicație ce se întâmplă cu acel buldoar, da? Au fost mai multe. Asigurare, nu vrei să mai poate, Așa, la 10 un program mai foarte importante care noi, în mandatul trecut, le-am aprobat. Din punctul meu de vedere că pierdem timp, mai bine stăm acasă cu toții. Din punctul meu de vedere. Nu venim să reprezentăm interesele cetățenilor. Venim să rezolvăm problemele personale. Ca să ajutăm ca legi de proiecte de aprobate, Păi nu, dacă avem probleme de discutat, Le-am spus ce au avut de discutat. Nu e normal. Am văzut că am spus pe primăria. nu cu mine, cu noi, că da, cu noi. Noi comunitate, nu prea mult. Cu dreptate, că Curtea Justiției era plină de jertfi și de mizerie și încă este. Mă refer la... Declar ședința închisă. Auziți? Nu, n-am pus eu, a pus domnul primar. Eu am venit la discuțiile dumneavoastră. Trebuie să rămână doamna. Ținând cont de faptul că nu mai suntem... Păi nu, e logic, că a plecat în momentul ăsta nu mai suntem. Da. Până acum am fost. Da. Eu v-am explicat și mă repet că e ultima dată și
Nu cred că mai doriți să mă și președinte, că nu ne înțelegem. V-am spus și mai repede. Ședința, dacă nu e declarată închisă, n-a fost domnul secretar, a trebuit să semneze asta foarte bine, era o urgență, am înțeles. Domnul primar ne-a spus aici, nu trebuia să discutăm pe lângă proiectul de hotărâre. Deci pe lângă proiectul de hotărâre și am zis, rămâneți să ne rămânim. De ce mai venim aici? Refuză dialogul. Noi de ce mai venim? Te-ai referit la platformă, da? Eu declar ședința închisă din acest moment, mai inform. Te-ai referit la gunoiul de la Ghencele. Ok. Ține strict de platformă. Nu am o mobilă veche.